Salut și bine v-am găsit! Astăzi vreau să vă spun pentru că m-am mutat, da? Eram în peștera asta, dar am zis că am foarte mult de muncă, așa că am unit două case și am făcut off camera și mai sus. Asta vă prezint. Intri pe ușă, ai un covoraș mic, să te ștergi pe papuci, un crafting table, chestiile astea, două furnale, am un crafting table și un furnal, chestiuța asta de muzică. Aici în dreapta ai 4 fornale, 2 crafting table și o ăsta, cactus. Aici ai 4, covoraș și vii sus. Sus, tocmai ce am făcut. Aici nu știu ce o să fie, o cameră, nu știu ce. Am făcut 3 geamuri. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dar te uiți la 3 cum ar fi. Ceva de genul. Da, așa ceva. Cam așa arată din exterior. Nu prea cel mai frumos din exterior, dar merge. Bun. A spun asta așa. Să duc jos, nu? Da. Bun. Le iau, mă duc. Chiar nu știu ce să fac, adică episodul acesta, pentru că eu am făcut casa pe un videoclip. Dar când să dau ca să revin cum ar fi, am dat din greșeală pe oprește videoclipul. Cum să spun asta? Ia. Eu v-am fac 3 cu dânsul. Ia stai mă leacă. Tu dau în trânsul. Stai mă leacă. Ia. Ce vrea? Asta-s faine. Da, că ce am și eu stau leacă, dar pentru niște case mai moderne. Da, v-am prezentat casa, am ce scuze pentru că ieri n-am postat niciun videoclip. Am încercat, voiam să postez un videoclip, dar chiar niciunul nu mi ieșea. Bun. O să vorbesc mai tare pentru că videoclipurile trecute nu prea se auzea foarte bine. Se auzea foarte încetul. Și acum o să remediez această chestie. Bun. Casa nu arată cea mai fain de exterior, dar interiorul zic că e destul de frumoasă. Bine, primul etaj aici la parter. Mie chiar îmi place cum a ieșit. Podeaua cred că o las așa. Eu așa zic. Că, na, dacă așa trebuie să dau și ăsta. Da, și na. Poate să pun doar covor. Că, na, bară mai mișto. Bun. Vreau să vă reamintesc pentru că să dați like și subscribe ca să mai vedeți videoclipuri cu joculețe interesante. Îmi scrieți în comentarii ce jocuri să mai mă joc. Și chiar cine a mai văzut de mult un golem în satul ăsta. Chiar n-am văzut de mult ca să mai iau iron. Nu cred că o să minez videoclipul ăsta, că e destul de plictisitor. Poate o să minez off camera. Și o să fac un short când găsesc ceva, nu știu, diamante, ceva de genul. Am ideea cum o să fac, uite acolo, un iapa, de asta cum se cheamă, un port, unde să pot pescui. Uite că arăta destul de drăguț. Încă nu prea știu cum ar arăta. Aici aș zice eu să fac. Ce acolo? Wow! Scase. Nu știu dacă vedeți azi, eu așa zic că scase. Nu mă duc că, na, is și pe telefon și e destul de greu. Dar cred că am găsit chestii de aia faine. Să nu mă depărtez tare de sat. Da, aici să fac potul că e aproape de sat, e perfect. Ce mică! O, ce degajă! Ce fain! Bun. Bun, deci acum. Nu știu ce să fac. Din lemn, cred. Bun. Venim așa. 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 Bun. Așa. Bun. Mergem aici. Facem așa. Nu știu, improvizez și eu acum. Vă dați seama. Și aici
O să punem așa. Ăsta aici, cum ar fi un drumuleț. Așa. Și pun și piatră. Am pus fix jos. Bun. Așa. Tutorial. Bun. Acum pun și asta aici. Așa. Nu va fi cine știe ce port. Doar să poți pescui. Va fi perfect. Așa. Pun și pe laterale. Așa, așa. Ok. Design. Improvizez și eu ce pot face pe aici. Că nu prea pot, că nu le-am făcut de astea. Pun aici. Și aici. Arată. Nu fain, dar măcar. Și acum punem așa. Așa. Punem aici. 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 Și aici urcăm. De acolo am urcat și eu, nu? Bun. Și aici o să scriem port. Bun. O să pun geamuri pe aici. Bun. Nu avem sign-uri de alea. O să le facem. Și vii frumos. O să punem un gărduleț aici. Și pescuiești. Bun. Mergem să facem niște sign-uri ca să scriem port. Mergem repede. Mâncăm și hai. Scuzați-mă, dar sunt puțin rătăcit. Și o să se aude destul de rău pe videoclip, cred. Sper să ignorați asta. Bun. Așa. Ok. Mergem aici. Facem sign-uri. Uite-le. Așa. Am scris fix aici, nu? Oricum avem nevoie doar de două. Așa. Bun. Se poate vedea acolo că e portul. E că e o chestie, nu e port. Bun. Punem aici. Port. Bun. Și aici. Port. Bun. Păcat că nu pot să fac o scris așa frumos, colorat. Dar na, asta e. Am făcut și portul, dar eu fac port, dar n-am undițuri. Adică, cam jale. Dar nici nu știu cum să face undița. Am idee. 2 sticuri sau 3 și cred că mai jos pânză de păianjen. Probabil. Ia să mă uit. Dacă mi-arată. Așa. Unde-i, mă? Bă, nu înțeleg. Dar sigur se fac. Ușor. Cred că o să fie mai greu. Bun. Nu găsesc unde eu sunt undițele. Uite. Da, cum am zis. Fix așa. Și face o undiță. Bun. Pânză de unde luăm? La păianjen, dar din păcate nu avem păianjen pe aici. Chiar nu găsim? Nu, chiar nu. Păcat. Ok. Se face deja seara și seara vin păianjenii. Da, uite, stăteam cum se sperie. Venim în casă. Sper că nu se culcă nici o stătea la mine. Bun. Ne culcăm dacă... Nu trebuie să ne culcăm. Bun. Așteptăm să vină mobii. Că dacă vin mobii... Sau...
Putem să-i culcăm, că păianjenii nu mor de la soare. Dar putem să-i culcăm. Așa. Ne culcăm. Și acum să găsim păianjeni. Unde sunt păianjenii? Uite! Să nu spui că l-a dropat. Nu a dropat pânză, wow! Mă, i-am înțeles. Unde sunt, mă? Plecat, așa. De încă te știu, păianjenii nu mor de la soare. Trebuie să fii pe aici. Bă, chiar nu găsesc niciunul. Da, nu găsesc niciunul. Nici nu dropat la pânză de păianjen. El e o sărăcie mondială. Bun. Cam jale cu pânză de păianjen. Aici se încheie și videoclipul acesta. Eu am fost Alex. Pa!